Merge? Suntem la Antreprenori Anonimi și ne-am întâlnit la Business Days cu Andy Secheli, renumitul Andy Secheli. Salut, Andy! Andy Secheli, renumit la Antreprenori Anonimi. E bună combinația asta. În general, da. Îți mulțumesc foarte mult pentru ocazia asta de a sta puțin de vorbă. Spune-ne puțin, tu ești trainer, ești coach. Care sunt oamenii care vin la cursurile tale? 3 categorii de oameni, toate îmi sunt dragi. Una din ele e mai mult în atenția mea pentru că e propria mea poveste, și anume experții care vor să devină antreprenori. Când am devenit antreprenor, mi s-a schimbat practic aproape personalitatea, aș putea să spun. E o călătorie dificilă să-ți schimbi mindset-ul de la unul de expert sau de artist la unul de antreprenor sau antreprenor social. Și atunci, asta e prima categorie. A doua categorie sunt freelancerii, cei care sunt mulțumiți de faptul că își fac pasiunea vieții lor și meseria lor. Iar a treia categorie sunt intraprenorii, sunt managerii din corporații care au autonomie și unii dintre ei au și gânduri de a-și extinde autonomia asta la libertatea antreprenorială. Ok, tu ca antreprenor, cum te-ai decis să faci chestia asta? Cum te-ai decis să faci un business din lucrul ăsta? Care au fost lucrurile care te-au determinat? Eu sunt și trainer, așa că am să-ți răspund cu un pic de content, cu un pic de conținut. Eu cred că la început oamenii învață să trăiască luând. Adică când suntem copii, luăm. Luăm hrană, luăm haine, e important să fim asistați. După aia învățăm că viața nu este doar despre a lua, ci și despre a da. Și acest dau-iau se numește intermediere și învățăm că ne putem oferi energia și timpul pentru bani sau timpul pentru atenția celorlalți și așa mai departe. Există un stadiu ulterior, care eu îl numesc stadiul implicării, în care punem la dispoziția oamenilor din jurul nostru pasiunea și priceperea noastră. Cu alte cuvinte, ne place domeniul în care suntem pricepuți în acel domeniu și începem să împărțim. Problema cu acest al treilea stadiu este că oamenii respectivi au doar timpul lor de dat. Cu alte cuvinte, când se termină timpul, nu mai pot să ajute suficienți oameni care ar vrea să beneficieze de ceea ce acești pasionați pricepuți ar avea de oferit. Și atunci apare un al patrulea stadiu, care este stadiul antreprenorial, în care nu doar te implici cu pasiunea ta, ci ai impact social cât mai mare, scalându-ți activitățile respective. Deci e o monetizare a resurselor de la doar o persoană la mai multe persoane. Așa se face că lucrăm cu mai mulți traineri, așa se face că licențiem know-how-ul pe care l-am cristalizat în timp. Și ăsta e momentul în care, într-adevăr, poți să ai o contribuție socială relevantă la un număr cât mai mare de oameni și nu doar la un număr cât mai mare de oameni, ci la cei care au cu adevărat nevoie de serviciile tale și de modul în care tu oferi acele servicii. Okay. Un mesaj pentru un tânăr care acum vrea să se apuce de afaceri și poate nu are curajul. Ce l-ar putea pe el face să înceapă această afacere, să nu mai aibă frica asta? Oferă valoare până primești feedback. Ăsta e mesajul. Adică începe prin a dărui, a oferi în stânga și în dreapta ceea ce tu crezi că este valoros și la un moment dat oamenii din jurul tău, piața ta o să spună, da, ăsta e valoros. Alelalte 4, 5, 6, 10 chestii pe care mi le-ai oferit nu sunt neapărat valoare sau relevanță pentru mine în acest moment, dar asta, a 7-a dintre cele 10, ai nimerit-o, e cea mai valoroasă activitate sau ofertă sau serviciu pe care ai fi putut să mi-l oferi. Și când ai descoperit, e ca atunci când descoperi aur. Când ai descoperit că asta înseamnă pentru piața ta valoare, atunci fii ca la poker, all in. Depuneți toată strădania, toată pasiunea, toată priceperea, tot efortul, toate resursele de care dispui ca să perfecționezi acel produs sau serviciu, astfel încât cei care îl primesc și care ți-au spus deja că e valoros pentru ei, să fie wow, să zică, băi, foarte tare, mai vrem. Și așa începi cu dreptul în antreprenoriat. Altfel s-ar putea să rămâi în dilema expertului, despre care tot vorbesc pe la cursurile și conferințele mele, în care tu creezi tot felul de produse sau servicii și pe urmă te superi că piața nu le valorizează sau că n-ai clienți. Te superi degeaba pentru că ai pornit în sens invers. Dacă mergi către est cu foarte mult entuziasm și vrei să vezi apusul, nu o să-l vezi niciodată, oricât de entuziast ai fi, pentru că dinspre est răsare soarele, nu apune. Deci, probabil, cea mai mare greșeală pe care poate să o facă un tânăr care vrea să fie antreprenor nu este să meargă în direcția greșită, este să meargă cu entuziasm și încăpățânare în direcția greșită. Așadar, ia-ți un mentor și încearcă multe variante de produse sau servicii, oferă valoare până primești feedback. Asta ar fi sugestia mea.
Excelent, Andy Seckerli, doamnelor și domnilor. Mulțumesc foarte mult. Salut!